Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Este o nouă săptămână. Mă rog că Dumnezeu să ne vorbească, cuvântul lui să schimbe modul nostru de a gândi unde trebuie schimbat. Biblia zice, suntem transformați sau preschimbat prin înnoirea minții, pentru că așa cum vedem, citind viața lui Samson, e important să avem măsura de înțelepciune în ceea ce facem. Dumnezeu este cu Samson. Dumnezeu l-a chemat pe Samson, dar Samson nu face chemarea lui sau lucrarea lui într-o dezordine sau fără să planuiască, fără să aibă o strategie. Și strategia lui, de la bun început, vedem, a început și Biblia zice, a căutat un motiv de ceartă. Ceea ce este uimitor, este așa bine l-a gândit, așa bine a avut această strategie, încât efectiv se întâmplă un lanț, se întâmplă, cum să zic așa, niște reacții în lanț. Vine sezonul secerișului. O să mai citesc. După câtva timp, vremea seceratului greului, Samson s-a dus să-și vadă nevasta și i-a adus un ied. El a zis, vreau să intru la nevasta mea în odaia ei. Dar tatăl nevestei nu i-a îngăduit să intre. Am crezut că o urăști, a zis el, și am dat-o tovarașului tău. Nu este sora cea tânără mai frumoasă ca ea? Ia-o dar în locul ei. Samson le-a zis, de data aceasta nu voi fi vinovat față de filisteni dacă le voi face rău. De data aceasta nu voi fi vinovat. Pentru că a fost o dată unde Samson a făcut rău filistenilor, au murit 30 de filisteni doar să le ia haine și să dea hainele la cei care au trișat, ca să zic așa, în a afla soluția ghicitoare. Zice, de data asta nu voi fi vinovat. Pentru că când s-a prins de mânie, s-a dus la Ascalon, a ucis 30 de oameni. Cumva, se poate spune, acești oameni, vinovăția lor a fost doar că au fost filisteni. Nu a făcut asta cu cei care au, să zic, trișat. Dar aici zice, de data asta o să le fac un rău și voi fi îndreptățit să fac acest rău. Cu alte cuvinte, voi avea dreptate în ceea ce voi face. Pentru că dacă ne gândim, Biblia zice, era vremea secerașului. Când Samson vine la cea care era nevasta lui acum, după ce au făcut, cum se numește asta?
acea sărbătoare, a făcut acea mese sau tot ce era de făcut și a devenit legal soția lui. Acum când a venit la ea, pentru Samson era un fel de vreme de seceraș. Pentru că s-au căsătorit, nu a cunoscut-o. Și acum a venit moment să se ducă la ea. Dacă vrei, când Samson au făcut masă, au făcut sărbătoarea și ce s-a întâmplat cu ghicitoare, era un fel de semănat. Acum venea, să zic, cu toate drepturile lui de soț, să intre către soția lui. Era un moment de secere și pentru el, ca noul soț. Dar i s-a luat secerișul. S-a dat altuia. De aceea aici Samson nu e vinovat cu nimic dacă ia secerișul filistenilor. Nu uita că suntem în vechiul legământ. Ochiul pentru ochi, dinte pentru dinte. Și ce face Samson? Ia acei vulpi. Trebuie totuși să te gândești să faci așa ceva, să prinzi 30 de vulpi. Și arde greul, textul zice, s-a dus până la arde greu și s-a dus până la și grădinile de măslin. Și făcând asta, el nu este vinovat. Pentru că este îndreptățit. Pentru că el i s-a luat secerișul. E foarte important să cunoaștem lucrurile care suntem îndreptățiți să le facem. Avem dreptate dacă le facem. Suntem în dreptul nostru dacă le facem. Asta este un lucru, din nou, un alt aspect al înțelepciunii lui Samson, pentru că un lucru care observ în, să zic, zilele noastre, este ca și copiii lui Dumnezeu, dar suntem într-un alt legământ, nu mă refer la faptul că trebuie să aplicăm, zic, metodele lui Samson. Dar, de exemplu, îmi dau seama că nu ne cunoaștem neapărat drepturile, între ghilimele, dacă pot să mă exprim așa. Acceptăm de multe ori lucrurile așa cum vin, fără neapărat să avem răspunsul sau acțiune care trebuie, pentru că nu știm care sunt drepturile noastre. De aceea este important când citești Scriptura să înveți, să cunoști ceea ce este al tău din moment ce l-ai primit pe Hristos, din moment ce faci parte din poporul lui Dumnezeu, din casa lui Dumnezeu, din biserica lui Hristos, are multe implicații și e important să le cunoaștem. Și ca să nu rămân doar la un simplu concept, una din implicațiile este că în Hristos avem
posibilitatea, de fapt, cum să formulez asta? În Hristos, Dumnezeu ne-a dat totul în ceea ce privește viața și evlavia, de exemplu. De exemplu, dacă este un domeniu, un aspect în ceea ce privește viața, unde consider că este o lipsă, s-ar putea să fie doar o lipsă aparentă. Pentru că undeva în Hristos avem totul de plin. Psalmistul poate să zică, Domnul este pastorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. Dar omul care zice asta, David, prin cât a trecut, dar a fost conștient de un lucru. Dacă Domnul este pastorul meu, nu o să aduc lipsa de nimic. Și de aceea, chiar și în momentele unde aparent a avut lipsă, Dumnezeu, El a știut ce să facă ca Dumnezeu să lucreze și Dumnezeu să poarte de grijă la ce a avut El nevoie în momentele lui de criză sau în momentele lui de lipsă. Pentru că știa faptul că Domnul e pastorul meu, nu am cum să lipsesc de nimic. Asta e un scurt exemplu care ți-l dau. Dar mă opresc aici și continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.